Pachetul cu acțiuni de Mircea Ștefănescu. În distribuție: George Constantin, Ion Pavlescu, Dorina Lazăr, Virgil Ogășanu, Mitică Popescu, Mirela Gorea. Regie artistică: Titel Constantinescu. Bună dimineața! Dimineața! N-a venit nicio dactilografă? Nu încă, domnule director. Lasă-ne singuri. Da. Acolo e biroul dactilografelor, iar dumneata, domnișoară Leni, lucrez aici, la biroul ăsta. Da, dar până se reîntoarce la serviciu actuala secretară. Da, îi ții locul. Sper că nu pentru mult timp, domnule director Grigoriu. Sper? Pentru domnișoara secretară. Bine. Pentru că altfel îmi închipui că ești onorată să fii câtva timp secretara domnului Olnică Vlașca. L-ai văzut vreodată la față? Nu. Domnul Onică Vlașca e un om foarte bine, domnișoară Velescu. Cine îi câștigă simpatia poate să facă o carieră strălucită și încă tânăr. Da? O întrebare, domnule director. Dumneavoastră m-ați ales să țin locul actualei secretare? Nu sunt angajat aici decât de o lună. Da, ești harnică. Ești bacalaureat. În fine, sper pentru dumneata că vei fi pe placul domnului Onică Vlașca, da? O să-mi dau toată osteneala. Așa, să-ți o dai, domnișoară. La urmă o să-mi mulțumești. Știi că domnul Onică Vlașca a fost ministru subsecretar de stat? Da. Și o să fie și ministru plin? Așa încât, atenție, și cu surâsul pe buze, mereu cu surâsul pe buze, da? Acum la lucru. Dumneata ești ușier aici? Da, Dumitru mă cheamă. Deci, trebuie să învăț, moș Dumitre, cum să zâmbesc domnul Ionică Vlașca, nu? Așa mi-a spus domnul Grigoriu. Cine e Periuță? Așa e obiceiul pe aici? Asta e, domnișoară, după cum ai nărav de acasă. Tot el a ales și actuala secretară. Tot, că era și ea tare drăgălașă. Dar acum, dacă s-a îmbolnăvit, aici tot n-ar mai fi stat. De ce? Se învechise, domnișoară, știți? Și mai pusese și doamna Muții ochii pe ea. Cine e doamna Muții? E cucoana domnului Ionică. Da. Bine, moș Dumitre. Bine, am înțeles, mulțumesc. E mai bine să știi cum stau lucrurile pe aici. Dita, am și o fată. Da, să fie cu noroc. Acum mă duc. Bine. Alo? N-a venit încă, doamnă. Nu? Nu vă cunosc vocea pentru... Tocmai, nu e domnișoara Haralamb. Sunt o funcționară care îi țin locul. Poftim? Am 24 de ani. Leni Velescu, da, poftim? Nu sunt blondă, șatenă. Dar cine sunteți dumneavoastră? Da, notez imediat. Telefonat doamna Matilda Gârbu. Da, soacra domnului Ionică Vlașca. Nu, poftim, da, scuzați, am reținut. Mama soției domnului Ionică Vlașca, da. O să treceți pe aici, să nu uite de ce? De porția domnului Piroșca. Da, am notat. Bună ziua, doamnă. Bună ziua! Bună ziua! Dar cine era la telefon, domnișoare? Doamna Matilda Gârbu. A lăsat vorbă că... Un moment, domnișoare, un moment. Da. Mi se păruse mie că e altă voce. Eu țin locul până... Continuă, domnișoare. Doamna Gârbu o să treacă pe aici. Până atunci vă roagă să nu uitați de porția domnului Piroșca. Da. Asta e tot? Tot, domnule. Da. O secretară, domnișoară, trebuie să raporteze absolut tot. De obicei, soacra mea e mai vorbăreață, mai ales când facem noi cunoștințe.
Cum a decurs interogatoriu? Așa, păi vezi, așa. Te rog să surâzi întotdeauna. Principiul care întreține motorul societății noastre pe acțiuni este buna dispoziție. Ce te-a întrebat? Întâi, cum mă cheamă? Cum? Leni Velescu. Și, pe urmă? Câți ani am? Și, ce ai răspuns? Câți am? 22, 23... 24. De ce nu stai, domnișoare? Te rog, te rog, stai. Dar te rog, te rog. Dar nu aștepta să te poftesc. Țin ca secretarele mele să se simte cât mai bine aici. Și, pe urmă? Dacă sunt blondă. Șatena. Cum am ochii? Dimineața îi ai albaștri. Dar seara? Seara dorm și nu știu. Ești inteligentă, domnișoare. Ce lucrai? Am văzut rezoluția dumneavoastră și... Și ai priceput imediat că nota trebuie recopiată între exemplare. Da. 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 Te rog să-mi trimiți pe Grigoriu și pe directorul Slănicianu de la contabilitate. Dar ce caută în mașina asta de scris aici? Băi, voiam să termin repede nota asta și... Bine, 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 bine. Pe urmă te rog să muți mașina dincolo. Eu trec în biroul meu și deocamdată să știi că nu sunt pentru nimeni afară de cumnatul meu, domnul ministru Emil Iacovache Teleorman. Da. Alo? Domnul director Grigoriu? La domnul Onică Vlașca. Alo? Contabilitatea? Secretariatul, domnul director Slănicianu la... Domnul Onică Vlașca, da. La dimineața, domnișoară Velescu. Bună, domnișoară Maca. Tocmai întrebase Periuță. Oh, știu, l-am întâlnit jos, am întârziat puțin. Dar văd că ai un aer uimit. Sunt numai de câteva minute aici și sunt uluit. Da. Spune-mi, te rog, două lucruri. Întâi, ce vor să spună cu porția cu care să nu fie uitați? E vorba de porția de pui, acțiunile pui, pe care societatea pe acțiuni condusă de domnul Onică Vlașca e pe punctul să le emită. Și toți vor un număr mai mare de acțiuni noi decât li s-ar cuveni pentru cele vechi pe care le dețin. Da. Și al doilea? Al doilea, ce fel de lume e aici, domnișoară Magda? Din păcate o să ai parte să o cunoști. Cumnați, așa zici adversari politici, nevestele, fetele unui vestit gârbu care își măsura moșide cu vaporul de-a lungul Dunării, apoi soacra, apoi o a treia fată, Jenny, venită după moartea lui Gârbu. Din altă căsătorie? Nu, no, din nicio căsătorie. Și nici nu mai cheamă Jenny, ci Greta. Greta? Greta. De ce? Așa a botezat-o în bătaie de joc un gazetar, fiindcă e vampă la modă ca Greta Garbo. Numai că ei a plăcut, probabil, pentru că acum toți ai ei zic Greta Gârbu. Eu nu prea citesc ziare. E o forță a familiei pentru că e frumoasă, e foarte frumoasă. Până acum nu știu cât timp trăia cu ministrul de finanțe. Totodată apare într-o ziară informație cu titlu Remanierea guvernului, în care se spune doar atâta: că doamna Greta Gârbu a părăsit finanțele trecând la Ministerul Apărării, unde mi se pare că e și acum. Uite, dragă, asta e lumea cu care abia acum faci cunoștință. Noroc, o să fie o cunoștință de scurtă durată. Cum, nu știi nimic? Nu ți-a comunicat nimic domnul Onică Vlașcă? Nu, ce? Ah, i-a telefonat adinaul lui Periuță că rămâi definitiv aici. Te-a numit secretară. Definitiv? Da, i-a telefonat că pentru calitățile dumitale, excepționale. Da, da, calități, draga mea. Dar când a putut să le vadă, nu știu. Oh, a putut. M-a lăudat că am priceput repede să recopiez în 3 exemplare o notă pe care scria să se recopieze în 3 exemplare. Nu te supăra de ce-ți spun. Ești nou aici, să nu iei lucrurile astea în glumă. Le iau cu atât mai puțin în glumă cu cât nu primesc să fiu secretară. Asta ai putea să faci dacă n-ai ști cât șomaj e în țară. Anul 1932 a aruncat mulți oameni pe drum. Acum cunosc povestea domnișoarei Haralamp. Am fost avertizată. Și ea a fost avertizată. Nu mă tem, domnișoară Magda. Nici ea nu s-a temut. Totuși, să știi că George, domnul Onică Vlașca, e un om care nu se dă înapoi de la nimic. Când era ministru, a fost compromis într-o afacere cu alegerile. Presa i-a cerut să demisioneze, dar bineînțeles că totul s-a mușamalizat. Alo, da? Da, domnul ministru Iacovache. N-a venit încă, dar cine întreabă? Ah, bine, am înțeles. Imediat ce va veni să telefoneze la Consiliu, da.
Bună ziua. N-avea nicio grijă, domnișoară Magda. O să știu să mă apăr. Și dacă e vorba să râd, sunt prima. O să trec, domnule ministru Iacovache. Iacovache, fii atentă și la el. Da, dacă sunt doi, se poate râde și mai bine. Și mai am și ghiare. Domnule ministru, v-a chemat chiar acum consiliu. Vă roagă să dați urgent un telefon. Nu mai lasă să răsuflu. Dumneata ați locul domnișoarei Haralam? Am fost numită secretar. Să vă anunț, domnule ministru? Nu, dragă mea, pe mine nu trebuie să mă anunț, domnișoară. Nu pentru că sunt ministru, pentru că sunt membru în Consiliul de Administrație. Bună ziua! Bună ziua, Iacovache! Ai și făcut cunoștință cu noua secretară, da? Să trăiți, domnule ministru! Să trăiți, domnule ministru! Stănișanu, să dai domnișoarei Haralam un ajutor de boală. Cred că două salarii... Mult, domnule Onică. Nu se poate. Bun, atunci unul e bine. Să fim uman, măi. Dacă doriți dumneavoastră, în fine, o chenzină, vă salut. Să știi, domnișoară Velescu, că te-am numit secretară. Îți pare bine? În biroul în care lucram, aveam prilejul să fac mai multă practică. Și crezi că pentru a ajunge o bună secretară nu trebuie o anumită practică? Într-un anumit fel, am și început-o. Da. Ai recopiat nota? Dacă am fost ținută de vorbă... Da, bine. Terminăm nota dincolo și adu-mi o să o semnez. Da. Da. Ia spune, George, ai aranjat cu avansul către Titan? Da, am trecut chestia chiar aseară prin consiliu. Vezi, mi-l să semnez procesul verbal. Am dat dispoziție lui Sănicianu să verse imediat la Titan 600 de milioane. Le-am cerut să-mi trimit urgent confirmare. Perfect, George. Citește asta. Circulara? E semnată? Este, dar ea nu-i dau drumul la monitor decât după ce îi duc confirmarea că Titan a primit avansul. Prin ordonanță de tuturor primăriilor urbane din țară, fiecare cap de familie, însurat sau nu, proprietar sau chiriaș, obligat să-și comande o ladă tip de gunoi, ladă de tablă cu capac automat. Automat? De ce automat? Da, arcul mărește prețul. Da, te cred. Bravo, Emil. Listele de comenzi către societatea Titan le întocmesc primăriile locale, care vor încasa costul fiecarei lăzi prin percepții, iar pentru funcționari și muncitori, prin rețineri pe salarii la instituțiile respective. Bun. Hai să vezi cum e garantată executarea ordonanței. Amenzi de la 2.000 la 10.000 lei și închisoare de la o lună la 3 luni. Da, asta e o garanție. Da? Dacă deșteptul vostru de la finanțe nu se opunea ca statul să dea avansul, afacerea era încheiată de o săptămână. Ce relaționament de birocrat. Din moment ce dumneavoastră ați obținut monopolul comenzilor pentru Titan, de ce să dea statul avansul? Societatea dumneavoastră ia comision de 300 de milioane de la Titan, nu statul. O să știe că dăm 5% banditului 15 milioane. În privința asta nu mai ești nici tu bine informat. Vrea 10%. Ce, e nebun? Nu e nebun, e doar bandit. Nu-i dă drumul la monitor decât dacă ești de acord. 30 de milioane doar pentru că semnează o circulară către primării? Mi-am spus și eu. Dar el zice că... Totul nu e că o semnează, totul e că o dă. Totul să ne reducem numai la 270 de milioane, Emil, nu zău așa. Pentru societate pe acțiuni, da. Dar liniștește-te. L-am convins în schimb pe bandit ca lacătele să fie ale noastre. Lacătele? Ce lacăte? M-am gândit că ar fi imoral ca cetățenii să se certe între ei, să-și arunce gunoi unul în lada altuia. La 3 milioane de capete de familie, 3 milioane de lacăte le luăm pe socoteala noastră personală, adică noi lui. Ne se acordă monopolul pentru broasca automată cu comision de 5 lei per lacăt. Modest, nu? Total 15 milioane. Ha? Ce zici? Bine, așa mai merge. Un singur lucru mă întreb. Cum de vă mai rabdă cerul să stați la guvern când sunteți atât de potlogari? Nu-ți face iluzii, dragă George, că nici nu ne trece prin minte să plecăm. Domnule Ionică, v-am adus o hârtie importantă. Ce e asta, Sănicene? Confirmare? Da, de la Titan pentru primirea avansului. Da.
Mulțumesc, Lenișanu. Bună ziua, dragilor! Bonjour, Greta! Atunci, George, eu mă duc imediat la minister. Ce se face acolo? Fi sigură, dragă Greta, că tot ce se face aici e numai pentru societatea și acțiunile noastre. Deci și pentru tine. Bonjour! Bonjour! Emil, voi v-ați întors toți de la țară? Pe ce costă? Te-ai certat cu săbiuța al tău? Vă o varde de glume în momentele astea. Ce momente? I s-a telefonat acum o jumătate de oră să vină imediat la președinție. Emil, tu n-ai fost chemat? Ba da, mi s-a lăsat vorba, dar nu m-am grăbit. Rău ai făcut. Dacă te grăbeai, aflai ceva nou. Ce? Aflai că nu mai ești ministru, dragă Emil. Și cine e în locul lui? Nu e vorba de locul lui. A căzut guvernul lui Conu Genel. Ce spui? Mi-a telefonat cum a ajuns. Palatul începe consultările chiar în dimineața asta. Pilar, să nu văd motivul demisiei. Mai ales când acum un minut nici nu vă trecea prin minte să plecați. Nu te bucura degeaba, dragă. Societatea pe acțiuni al cărui director ești pierde în clipa asta 270 de milioane. Cât? Cât da. Ai spus? 270! 270 pe care trebuia să le câștige plus... Așa! Bate-te peste frunte! Plus 600 de milioane reale, dragă Greta, pe care le-am pierdut chiar în clipa asta, care s-au dus. Arată-i confirmarea. Nu se poate! Colosal! Ei bine, să nu ne pierdem capul. Trebuie să vedem imediat cine vine. Tu, George, dacă vin ai tăi, crezi într-adevăr că n-ai șanse? Pentru că, înțelegeți, nu se poate ca societatea noastră pe acțiuni să n-aibă pe unul din voi în guvern. Nu numai că avem atâtea alte combinații în proiect, dar oricare ar fi guvernul care vine, circulara asta trebuie să fie menținută. Mai ales că nu-i văd deloc pe hrăpăreții de la Titan înapoiindu-ne avansul. Alo? Alo? Răfuiala? Dăm redacția. Pe Fluturică Bombas. Onica Vlașca, e plecat după informații. E, asta este. Sigur că știu. Te rog, trimite pe cineva după el. Să-l ia de unde l-o găsi și să mi-l expedieze imediat. Mersi. Emil, cred că te-ai lămurit. Dacă îți mai făceai vreo iluzie... Vă rog, ce naiba! Să judecăm calm și uniți. Bine, Greta, spune. Dacă se repetă jocul între frați și vin tot ai voștri... Dar ramura Mangafale... Nu, eu cu Mangafale? Nu, niciun caz. Eu n-am nicio șansă. Atunci, toată miza cade pe tine, dragă da? George. Da, stai destul în opoziție, George. Eu cred că voi veniți. Crezi că presa o să redeschidă chestiunea cu alegerile? Calomnii, dragă, n-are documente. Iar presa, Greta, câinele care latră nu mușcă dacă îi pui un os în gură, nu? Nu, eu nu pot să intru în noul guvern, știți foarte bine de ce, mai ales tu, Greta. Și eu cred că singura ta piedică, George, este, în fine, el, mastodont. Împotriva lui nu pot să lupt, nu pot! E singurul om pe care nu-l pot câștiga în niciun fel. Afară de... Nu pot, cereți-mi orice, dar asta... respingător, e... Nu înțelegeți că nu pot? Așa cum nu e, pot. Fără el nu sunt. E cel mai tare. Adevărată eminență cenușii. Dacă l-ai putea atrage măcar cu o afacere. Mamă, de. Și le face singur dumnealui. Plus că e putre de bogat, Greta. Nu, atunci nu. Să renunțăm, să ce? Eu din pricina asta nu mai făceam de mult iluzii. În fine. Să lăsăm atunci, Greta. Da. Dar în cazul ăsta, George, trebuie să începi să ne înapoieze Titan avansul. Ne sunt obligați. L-am obținut atâtea comenzi, nu? Da, numai că acum, ca să-și facă loc pentru comanda noastră, pretind că au anulat alte contracte și... 870 de milioane? Da. Dar poate că mastodontul nici nu se mai gândește la mine. Vai, dragă, Greta, da, el n-are decât o singură ambiție, dragă. Dar de unde sunteți atât de siguri? Nu numai o dată a lăsat să se înțeleagă. Emil, dacă i-ai telefonat lui Mișu să încerce terenul, lui Mișu îi răspunde clar.
După ce l-a cununat cu fină sa, relațiile dintre ei au devenit și mai strânse. Cel puțin o să aflăm limpede ce vrea. Da, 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 e o idee, să-i telefonez. Nu, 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 Emil, Emil, treci la mine să vorbești de la telefonul meu din birou. Veniți și voi? Nu, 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 eu nu. Tu Greta, nu, George. Greta, tu nu. Dar tu trebuie să vii să auzi cu urechile tale, nu? Eu da, eu da, hai. Da. Da? Mi-ai adus nota, domnișoară Velescu? Da. Nu, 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 fii bun așa, domnule, aici. A, nu, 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 ai dreptate, ai dreptate, pune-mi-o mai bine tot acolo. Da. Domnișoară, cumnatul meu care se ține de farse, mi-a spus că ai un picior mai scurt. Ce zici de asta? Eu nu știu ce să zic, dar tatăl meu, care era un om simplu, așa? Spunea totdeauna că mai bine un picior mai scurt decât o mână mai lungă. Na, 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 na. E, tatăl dumitare a fost un om înțelept. Ce-a fost? A fost dat afară. A, e, de unde? N-are importanță. Dintr-o slujbă. Da, dacă tatăl dumitare ar fi avut un protector... Uite ce vreau să spun. Cumnatul meu e cam... În fine, l-ai văzut. Dacă are vreo atitudine cam... Așa... Să nu te jenezi, să-mi spui ca unui duhovnic și să știi că ești apărat aici. O să ai în mine un protector. De acord? De acord? Așa? Vai, am uitat să vă spun că a telefonat domnul general Ionescu Muscă. Lasă-l acum pe Muscă. Muscă telefonează de câte 3 ori pe zi. Ești de acord? Vă rugați să nu-l uitați cu porția. Iar dumnealui o să fie aici, spunea, peste 43 de minute. Au trecut 20 de atunci, deci peste vreo 23 de minute. Ți-am spus eu că ești inteligentă. De să știi că mie tocmai fetele inteligente îmi plac. Îmi place să le protejez. Ai, ai. E și cu voi așa de ploați. Nu vă cunoașteți. Domnișoara Velescu, noua mea secretară. Doamna Greta Gârbu, cumnata mea. Domnișoară Velescu, vezi că pe biroul meu sunt 2 dosare. Al minelor de aur Tamira Abrudiom și al forestierei Seculara. Extragem punctele care sunt însemnate pe spatele copertelor și lucrează mai bine acolo, că sunt acte confidențiale. Am înțeles, domnule Vlașca. Greta, după capetele pe care le aveți... Vestea dimpotrivă ar fi foarte bună. În 2 cuvinte, veniți sigur. Venim? Atât de sigur încât mastodontul i-a mărturisit lui Mișu că în ce-l privește și-a pregătit și fracul cu decorații. Criza trebuie să fie rezolvată chiar în cursul dimineții. Și venim noi? Voi? Adică... înțeleg, fără mine. Greta! De ce nu-i raportăm exact, dragă George? Veniți voi! Și ai venit 100% și tu. Mastodont cu cinismul lui i-a spus verde lui Mișu dacă... Limpede ca bună ziua. Dacă ar afla chiar din gura delicioasei doamnei Gârbu, care are prea strânse legături cu opoziția, că nu se opune să facă parte din guvern cumnatul ei. Ce formulă perfidă! Lista noului guvern nu e încă completă, dar, bineînțeles... Greta, niciodată n-am zis și la așa ceva. Nici chiar pentru societatea noastră pe acțiuni. George, totul e pierdut, măcar telefonează la Titan. Suntem la marginea prăpastiei. Hai dreptate. Fluturică, ai apărut. Vă salut. Să rămână. Coane George, felicitările mele. Coane Iacovaș, roata. Lasă, condoleanțele, spune. Coane George, fracul și decorațiile. Nu bate câmpii, Fluturică, precizează. Ce mai e, gata, ați venit. De unde știi? Sursă sigură, dacă vă spune Fluturică Bombas, la noi, la Răfoiala, se și pregătesc 2 ediții speciale. Una cu demisia, alta cu noul guvern. Prima apare în jumătate de oră. A doua la primirea confirmării oficiale. Prin urmare, Coane George, fracul și decorațiile. Telefonează acasă să ți le aducă imediat aici, la postul dubitare de comandă, unde vei fi căutat. Nu bate câmpii, Fluturică. Eu nu vin. Ce nu faci, dumneata? Nu fiu. Cum refuzați? Dar de ce? Nu refuz, dar nu sunt ministeriabil. Dumneata, nu... Păi atunci eu sunt surd. Numele dumitale e pe toate buzele. Nimeni, dar până la ora asta nu mi s-a dat niciun semn, nu? Sunt prea mulți candidați, Coane, prea mulți. A fost o poziție lungă, se lucrează cu ușile închise. Dar acum sună telefonul.
Îți spune Fluturică să trăiești, Coane, și să nu mă uiți. Bine, asta e... Așa, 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 să trăiești, Coane George, mă duc să mai flerez, știi? Fracul și decorațiile. Roata, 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 Coane, roata. Coane George, dacă nu se poate deputat, ia-mă director de cabinet. Câine credincios, doar mă știi. Bine, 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 hai, n-ai nicio grijă. Să trăiești, să trăiești. Asta e guvernare lungă, Coane, ce-o spun eu, guvernare lungă. E bine informat. Lista nu e completă. Și timpul trece. Emil, mai bine spune-mi în față că trebuie să... De Greta! Să... Tu nu te gândești deloc la, la acțiunile noastre. La viitor! Te-ai sacrificat cu Cerescu, te-ai sacrificat cu Săbiuță. Mai sacrifică deodată, Greta. Fii consecventă. Consecvența este o forță morală. Dar nu el trebuie să fie frumos, Greta. Fapta ta trebuie să fie frumoasă. Și ne-ai scăpat și de încurcătura asta cu Titan. Sunt răspuns față de acționar, Greta. 870 de milioane, mii de oameni, acționari așteaptă în clipa asta totul de la tine. Bine, da, ei nu știu că... Dar conștiința ta, Greta. Pentru că tu știi... Și ești și acționară principală. Uite-te la ea, Emil, ezită, măi, ezită. Și timpul trece, trece. Și se completează lista. Atunci, să mă duc la el? Păi nu, de ce mai... Hai, du-te, Greta, du-te, bate fierul cât e cald. Atunci... Da, măcar să-i dau întâi un telefon. Bine, bine, bine. Dar din biroul meu, Greta. Domnișoară Velescu, continuă lucrarea la dumneata în birou. E spirit de sacrificiu, drag. L-a sacrificat pe Săbiuță într-o secundă și a trecut în partidul advers. Tu ce zici? Te dăm și Gretei câteva lacăte. Ce lacăte? E, din cele 15 milioane, partea noastră. E, dar de ce să-i dăm? Ce? Pentru mine se jertfește? Mă, meschin, măi, meschin. Bine, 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 dacă nu ești de acord, nu poți să te las singur. Nu-i dau nici eu. Hai. Spune, Greta, l-ai găsit? A fost foarte simplu. Acum o să și fie în fond, nu? Obraznicule, mă așteaptă. Și-a adăugat pentru tine, George, toată amiciția cumnatului dumitale. Și cred că își va putea pregăti fracul. Hai, du-te, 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 Greta, du-te. Zâmbește și bate fierul. Salve! Știți că la telefon are un glas foarte armonios. Baritonal. Da. Ești o comară, Greta. Sărut mâine. Pentru societatea noastră pe acțiuni, George. Ia domnul Ionică Vlașca. Incendiul a cuprins două din sondele societății la Monteoru. Poftim? Da, înțeleg. Înțeleg. Vestea s-o dau numai domnului Ionică. Să nu se facă vâlvă, da. Bună ziua. Bună ziua, domnișoară Velescu. Bună ziua. George, tot aici? Da, cu domnul director Grigoriu. Imediat. Nu. Nu te deranja, du-te. N-am nimic urgent. Uitasem, domnule ministru, că pe dumneavoastră nu trebuie să vă anunț. Nu mai sunt ministru, domnișoar. Am demisionat din guvern, vreau să zic cu guvernul. Trebuie să apară și ediția specială. Da? Da, e schimbare de guvern, domnișoară. Am impresia că nu prea te interesează. Pentru noi, domnule consilier, pentru noi e tot una. Dar poate că o să-ți facă plăcere să afli că domnul Onic al dumitale intră în noul guvern. Da? Este foarte veselă. Când te văd, îmi vine să divorțez. În ce scop? L-ai ghicit? Ca să te iau pe dumneata. Ce-ați face, domnule consilier, dacă v-aș lua în serios? Și aș zice da. Ești atât de afurisită încât ești în stare să zici. Afurisită? Dacă îmi vorbiți așa, o să mă cuceriți repede. Să știi că o să mă amoreze serios de tine. De cine?
De dumneata, scuze-mă. Amorezați-vă, domnule consilier. Și în ziua în care mă veți putea face ministreasă, vă stau la dispoziție. Mai să zic că altfel... A, nu, nu. Ori am viitor, ori n-am. Dumitru, unde e domnul ministru? Aici era Emile. Dar de ce nu ești la George? E cu Grigoriu. Și ce? Dar... Au secrete față de tine? Să trăiți, excelență! Să trăiești, nene generale. Să râd bunușițele frumoasă. Cu dumneata am conversat ieri la radio. La telefon, domnule general. Azi, acum o oră. Da, așa e. 24, șatenă, ochi albaștri, nici prea. Dați voie, general Filip Ionescu Muscă. Tot cu dumneata am vorbit și eu? Da, doamnă, am comunicat domnul Ionică Vlașcă. Așa. Nu ți, îți prezint pe domnișoara. Dacă nu ești cu George, de ce nu ești la minister, dragă? Domnișoară, vrei să ne lași un moment singuri? Da. Păi. Dar dumneata, nene Filip, cum ți-ai venit odată cu coane? Nu știi că am polnor la coana Matilda? Hai, da, ne-a tras magnetul și am întâlnit jos la ușă. Bine, Emile, nu schimba vorba. De când te cunosc, când o încurci, răzbești cu păi. Păi. De ce nu sunt la minister? E bine, fără păi. Pentru că nu mai sunt ministru. Ce te-a făcut mai mare? No. Guvernul lui Conujene l-a demisionat acum vreo două ore. Vai de mine! Și atunci, soacră, de ce mai sunt eu? Nu te deprima prea tare, mamă, că e soacră tot de ministru. Cum adică? Îl face ministru pe George? Da. Pe George? Îl face, poate chiar în clipa asta. George, și pleacă la patul locul tău. Unde? La Paris, ce ești, surd? Tot ce se poate. Imbecilule. Nu ții! Și crezi că nu te-am simțit cu secretara? Hai! Să trăiești! Felicitările mele, Buții, și la mai mare! Mă, poate crezi că ai noștri sunt incapabili ca ai voștri. Ai noștri incapabili? Auzi, Emile, nici nu te-ai instalat, dragă, și ți s-a suit la cale. Încetată! Uitați-vă la ea, dragă! Parcă aș fi la primul meu ministru. Nici n-ai fost încă plină și mai bine să nu ne aducem aminte de ce ai făcut prima oară că... Pe urmă, dacă răscolim chestia cu alegeri. Gata! Dacă ați avea și voi puțină minte, v-ați dat seama că noi acum trebuie să fim toți uniți în jurul lui George. Da, da. Gândiți-vă cât am pierde dacă n-ar intra el în guvern. Da, nene. Uitați de societatea noastră pe acțiuni și că sunteți acționarii principali. Nu ne referim. Da, așa e. Mi-a rezervat și mie câteva sute de acțiuni, nu? George... Trimite-se. Da. Ia să vedem ce scrie la gazetă. Ia, o să zic că în cursul dimineții guvernul și-a înaintat dimisia care a fost primită. Așa. După toate indicațiile, criza va fi de scurtă durată. Pentru rezolvarea ei cât mai urgentă, factorul constituțional a început imediat consultările, consultând pe toți șefii de partide. Așa e obiceiul. Da, pentru un moment nu putem face niciun pronostic cu privire la constituirea guvernului. Nu e încă oficial. Dar unde o fi Greta Mititica, mamă? E așa, uitasem că în clipa asta cade și ea. Du-te și tu, Nuții, merg să văd acum cum evoluează situația și mă... Stați! Ce? Să plecați toți împreună. Cum toți? Băi, uitați. Cum ce? Eu am zis, fetelor, că
afară! Dar ce, vrei să rămâi singur? E, frate, dar nu o luați așa, frate, da. În momentele astea trebuie să mă reculeg puțin, ce nu? Spui, aștept să sune telefonul, să fiu chemat, să... Și te jenezi de mine. Hai, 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 are și el drept. Hai, duceți. Dar duceți-vă, dragă, dacă... Ba! Domnișoară Vedescu, vezi că a telefonat secretara domnului director general Stevens, care mai trebuie extras ceva din Tamira Brudion. Da, domnule. Treci un moment la ea să-ți explice. Da. Pane George! Pane George! Ce e, fluturică? Bine, norocire mare, pane George! Ce, nu mă vrea mastodontul, nu se poate. Nu e vorba de dumneavoastră, pane George. Dar nu mai venim. Nu mai ve? Nu. Dar de unde știi? Ce mai inventezi? Am băgat și a doua specială la mașină. Vine Mangafaua. Iar? Că nu e adevărat. Și-o spune Fluturica, a fost chiar acum însărcinat de rege cu formarea guvernului. Jură-mi, Fluturica, și-o să auzi de la mine ce n-ai mai auzit de mult. Vă jur, coane George. Ești un dobitoc, Fluturica. Mai bine eram deputat, coane. Ești un dobitoc și fără să fii deputat. Du-te să nu te mai văd. Da. Du-te! Nu mai scot din șerfuiala. Coane! Ai ieșit? Tu ești Emil. Mai e adevărat, mă? Știi? Da, a fost Fluturica, deci. Până mâine la prânz, Mangafaua trebuie să prezinte regelui lista noului guvern. A cerut răgaz. Când auzi emoții... Lasă-o pe emoții, lasă. Ascultă, dacă am amânat emiterea acțiunilor... Ce vrei să spui? Păi, tu crezi că forța asta nouă pe care o avem în mână, societatea noastră pe acțiuni, n-ar putea să modifice chiar până diseară lista noului guvern? Să facem altă distribuire a acțiunilor? Sigur, împărțim câteva pachete de acțiuni cui va trebui, amânăm acțiunile până la garantarea locului tău în guvern, mai zvârlim undița și cu câteva locuri în Consiliul de Administrație. Nu să amâne emiterea acțiunilor când ai publicat convocarea către acționari? Pe ce motiv? Ca să arunci o umbră ca asta, să zicem, chiar trecătoare, peste o societate ca a noastră, trebuie să ai un motiv, știu eu, puternic, uluitor de firesc pentru opinia publică. Nu se poate, Emil, nu se poate. Și mai ales acum, când o să se răspândească și zvonul cu milioanele pe care ni le-a mâncat Titan. Îți dai seama ce panică s-ar produce printre acționari. Așa e, să uitați-mi de Titan. M-am și zăpăcit. Ce număr are Titan? Măcar să recuperăm avansul. Liniștește-te. Greta. Am uitat-o pe Greta. Cât e de când a plecat? Să fie o oră, nu? Nu se cucerește fata la Greta într-o oră. Uiți că e în sus să se grăbească, să bată fierul cât e cald. Da, telefon mastodontului. Și ce ne-ai văzut să-i spun? Asta e. Nu lui. O cerim la telefon și îi spunem cum stă poveste. Să știe fata ce are de făcut. Dar tu ce mai stai? Hai, repede, Emil, repede. Doar e cumnata noastră, mă. Hai și tu. Nu. Telefonează-i tu. Nu, ai dincolo telefonul. Eu mai am de lucru aici. Aștept răspunsul aici. Hai, te rog. Du-te, Emil. George, ai vorbit, Emil? În fine, am vorbit cu feșorul. Mi-a raportat că mastodontul a primit vizita unei doamne acum o oră și ceva și a plecat imediat cu ea în oraș. Bravo, a scăpat Greta. Mai ales că acum sunt convins, dar absolut convins că măgarul știa sigur că nu veniți. Însă profitând de zvonul, voia să-i cadă Greta în plasă. Da, păi cum? Asta e sigur, canalia. Pentru că n-a fost nici măcar o secundă vorba să venim. Nici o secundă? De unde știi? De știut, presupun. Apropo, tu știi că m-am gândit la ce spuneai tu cu amânarea emiterii acțiunilor? Și? Mă, nu se... Nu se poate, mă. Dacă am avea un motiv serios, mă, dar n-avem. Atunci măcar telefonează odată la Titan. De două ore vreau să telefonez și... Nu vezi ce ghinion? Ghinion? Păi, dar tu nu vezi că câte ori pun mâna pe receptor se întâmplă câte ceva. Ascultă,
Da. Cine mă cu tine? Lasă, Emil, Emil, nu te îngriji tu de avansul de la Titan, aranjez eu, o să trec eu pe acolo. Dar e grabă, domnule, e vorba de 600 de milioane. Bine, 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 domnule, dacă îți spun că o să aranjez, cine... Greta, în sfârșit! Oh, bravo, bravo, Greta, ha? Bravo, bravo, de ce bravo? Hai, hai, știm, știm tot, ha? L-ai luat imediat în oraș. Și dacă l-am luat imediat în oraș, ce? Asta înseamnă că am reușit? Le soleil brille dans les clairs. Dans ce paradis du bonheur, j'ai laissé mon cœur. Peroștilor, are o vilă superbă la Snagov. Snagov? Și? Și? Vai ce emoționat sunteți. Hai, George, sărută-mă. Oh. Ești ministru. Oh. E groaznic. Aproape 12, se închide bursa și noi... Noi suntem aici ca niște caragioase, cu acțiunile în valiză și nu știu ce să facem. Și în timpul ăsta ele scad, scad. Da, da, scad. Și bărbații voștri ne țin la ușă și nu sunt în stare să ne dea niciun sfat. Așa, bărbați, mai bine lipsă Greta, dragă. Da, dar Emil, de ce nu este un moment, Emil, dragă? Spune, domnișoare Leni, sunt convocați toți directorii? Aseară, după panica de ieri de la bursă, domnul Onică Vlașca a avut o întrevedere lungă cu domnul director general Stevens. Apoi a fost convocat Consiliul de Administrație, iar pentru azi dimineață toți domnii directori. Dar dumneata, ce părere, eh? Ce zici să facem? Eu? Zici ceva! Pardon. Alo? Da. Domnul Onică Vlașca într-o conferință. Secretar, un acționar din provincie. E, poftim de provincie, ne arde nouă acum. Domnule acționar, societatea nu poate da niciun sfat, nu poate influența. Dumneata, n-auzi, domnișoare, ce te-a întrebat mamun? Ce zici să facem? Zici ceva, dragă, zici ceva, zici ceva. Doamnă, societatea nu poate da niciun sfat, nu poate influența. Asta să răspunzi la telefon, domnișoară, nu nouă. Dacă nu mai avem bărbați, trebuie să luăm între noi o hotărâre. Vindem sau nu? Da, dracu știe! Pentru că ieri n-am vândut. Și de la 12.000 au scăzut până la prânz la 9.500. Și azi, uite așa se rostogolesc. Parcă ar fi luate de puhoi. Uite auzi, așa se duce. Cât era cursul din aur? 7.000. 7.000? Pierdem de tot? Sau mai salvăm ceva? Domnișoară, mai dă-ne odată ziarele alea să vedem dacă pricepem ceva. Ia, vedem. Mersi. Greta, Greta, dragă. Ia, mamă, rezumă tu situația că poate ai mintea mai limpede. Ce să mai rezum, mamă? A fost de ajuns ca ziarele de ieri dimineață să vorbească de o tulburare a orizontului valutar, care ar fi consecința unei tulburări a orizontului internațional. Pentru ca bursa să intre în panică. Dragă, ce mi se pare curios e că ziarul Răfuiala de ieri nu a înțeles nimic. Da, dar azi reproduce informațiile apărute ieri despre paguba societății noastre pe acțiuni. Așa? Despre focul de la sonde. Lasă, frate, că mai fi și scornel gazetărești. Au foarte mare răsunet. Dovada e că acționarii au intrat în panică. Da. Și mai ales după amânarea emiterii acțiunilor. Da, și George, al tău dragă, care tace ca un sfinx. Tace. Tace e una, dar mai și surâde. Nu e așa, domnișoară Leni, că domnul George e calm? Da? Da, ne cere tuturor să surâdem. Poftim! Mai bine, fă interior cinci, domnișoară dragă, și întreabă cum stă cursul. Ia vezi ce cu cursul. Hai. Alo? Domnule Eremia, cum mai stăm? 5.500. Mulțumesc! Și dumneata, domnișoară Leni, la telefon mai zic și mersi. Se cunoaște că nu te doare. Asta nu mai e scădere. E adevărată prăbușire. Bine, dragă, dar tu ce faci? Ce zici, dragă? Dragile mele, credeți-mă, sunt uluit. De ce ne țineți ca pe niște miloage la ușă și nu ne dați niciun sfat, Emil? Parcă eu știu ce să spun, ce să fac. Fii sincer, Emil. Emil, suntem familia ta, Emil. Emil, n-auzi? Spune, Emil. Dar ce stai de bune? Ce nu mai e bine?
Dar vă dau cuvântul meu de onoare că n-am vândut. Jură-te. Tot sper într-o redresare, într-o padică trecătoare. Nu-ți e rușine, măcar te fata. Dacă nu-i place, n-are decât să ne lase singuri. Stai, domnișoare Velescu. Fericită dumneata, n-ai ce pierde. Adică o să pierd ceva de foarte puțin. Ascultă, George, nu spune nimic, nimic. Ești sigur că el n-a vândut? N-a vândut. Când îl întreb ce face, se compară cu un capitan de vapor care e dator să se nece ultimul și îmi cere să surâd. Hai, du-te, domnișoară Velescu, du-te, nu mai trage cu urechea. Doamnă Muții, vă rog să nu mă insultați. I-auzi? În ce calitate îmi răspunde așa? De asta chiar de acum, doar. Adică ce vrei să zici cu de asta? Dragă, dragă Muții, mai termină o dată cu gelozia. Auzi tu, eu sunt femeie cinstită. Cred că ai priceput Greta. Ei, frate, dragă, dar de asta ne arde nouă acum, să știm care dintre noi e cinstită. Ziarul Răfuiala, a treia specială. Ia, ia ziarul, ia, Emile. Răfuiala. Ia, vezi, dragă. Hai. De 48 de ore, guvernul n-a izbutit încă să se constituie. Zvonurile despre o apropiată conflagrație sunt din ce în ce mai insistente. La palat continuă consultările. Știți ce se întâmplă după apariția acestei? O să împachetăm măsline în acțiunile noastre. Ascultă, scrie acolo de măsline. Of, mamă! Atunci, de ce nu plecăm să vindem? Dar ce mai așteptăm, frate? De ce nu răspunzi, Emile? Ce mai așteptăm? Spune măcar mie, Emil. Mai speri în ceva? Ați terminat directorul ăsta, Nisan? Eu, da, da. Și? Am o misiune destul de grea. Cumnatul meu ce spune? Păi, domnul Onică Vlașca spune că un capitan de vapor când îi primește de naufragiu nu așteaptă ordine de la Ministerul Marinii de la 20 de mile distanță, ci ia singur măsurile de rigoare. Așa că mă duc. N-ați auzit? Obsesia cu capitanul de vapor. A nebunit. Da, și noi ne luăm după capul lui. Auzi signal, capitan de vapor. Poate vrea și muzică, ca pe Titanic, să ne necăm să o păim. Hai, veniți! Duceți-vă că vă ajung imediat. Dar de ce nu vii cu noi, Emile? Viu de venit, viu, dar nu pot eu, membru în consiliu, să viu, să vând acolo. Sau ordine de păstare și viu. Ai, mai pierdem timpul pentru că fiecare secundă știu că... Greta! Haide! O să regresi fiecare clipă pierdută, Greta! Hai, mama! Auzi, capitan de vapor! Haide, Svetele! Emile, eu fac ce faci tu. Nu mă deslipesc de lângă tine. Dacă îți spun că vând, vând. Bun. Stai puțin. Și, bonjour, Greta, bonjour. Bonjour. Dar ce este așa trasă la față? Mai întrebi? Pentru că n-am dormit toată noaptea. N-ai dormit? Ascultă, George, de 48 de ore nu pot să vorbesc serios cu tine. E vremea așa. Între noi trei... Așa? Au mai fost și alte secrete, George, și o să mai fi. Zi mai repede. Scurt și sincer. Pe cuvântul tău de onoare, că nu vinzi? Pe cuvântul meu de onoare. Atunci sau ești nebun sau știi ceva și nu spui. De ce ți se pare suspect? E, nu știu, totul... Întâi că ești prea calm. E de datoria mea să fiu așa. Și-ar fi și de a ta. Da, pe urmă, de unde știu ziarele de paguba societății noastre pe acțiuni? De ce nu se formează încă nou guvern? În fine, multe, nu știu, dar... Dar te somez, George. Te somăm, nu, Greta? Da, George, te somăm. Pentru te ultima somăm. Oară să ne spui ce să facem cu acțiunile noastre. Societatea nu poate influența. Du-te, dracului. Mă duc, dar ultimul. Un capitan de vapor e dator să se nece ultimul. Capitan de vapor. Hai, Greta, că e nebun. Ce facem? Dăm ordin de vânzare, asta facem. Ține minte, George. Hai, Greta. Hai. Domnișoară Leni. Ce e, moș Dumitre? Sunt câțiva domn funcționari afară. Vor să vorbească cu domnul Onică Vlașca. Da. Roagă-i să aștept un moment. Să anunț pe domnul Onică. Da. Bine. Mă căutai pe mine, domnișoară Velescu? Da. Câțiva colegi delegați de funcționarii societății vă roagă să-i primiți. Da. Unde sunt? Afară. Da. Era de așteptat. Grigoriule, spune-i, te rog, lui Slănicianu că se taie orice ajutoare. Natural, măsura e provizorie. Din câte știu, s-a acordat un singur ajutor de boală domnișoarei Haralamb, fosta dumneavoastră secretară. Da, chiar dacă e unul singur, să se taie.
cinstea noastră față de acționar ne impune să nu le ascundem impasul ăsta. Am înțeles, am înțeles. Au mai telefonat mulți acționari? Mult mai puțin decât ieri, probabil că mulți au vândut. N-am ce să le fac, cine putea să prevadă una ca asta? Poate să intre delegația? Azi nu, poi mâine. Poi mâine? Da, poi mâine la prânz, când sper că noul guvern va fi constituit. Bieții oameni, bieții oameni, crezi că nu-i înțeleg? Măi, e firesc să protesteze, să... Sunt îngrijorați, suntem foarte îngrijorați, domnule Unică. Da, e o situație grea. Uite, eu de două zile n-am avut nici timp să te întreb ce mai fac. E atât de grea situația încât trebuie să se taie și singurul ajutor de boală care a fost acordat? Da, dă-mi pe Slănicianu. Slănicianu, menții ajutorul de boală acordat domnișoarei Haralam. Vezi ce poți să faci dumneata, domnișoare? Văd că în fond nu era prea greu. Un singur telefon și... Da, asta se cheamă minunile protecției. Și sincer vorbind, nu ești mulțumită că ai făcut un bine? Pentru domnișoara Haralamp, da. Ei, vezi, dacă ești cu minte, atunci o să fii mulțumită și pentru dumneata. Numai dacă sunt cu minte? Când poți proteja pe alții, te poți proteja și pe dumneata, nu? Telefonul. Lasă-l acum, lasă-l. Nu se poate, domnule Onică, suntem în ore de serviciu. Drăcoica. Da. Foarte urgent, domnule Onică. Domnul director general Stevens vă așteaptă la dumnealui acasă. Stevens? Bine, mă duc. Ascultă repede, domnișoară. Eu sunt un om de cifre și îmi place să fiu clar. Dar ce faci? Alo, poarta? Să tragă mașina domnului Onică. Imediat. Da. Bine, mulțumesc. Dar ascultă, să știi că în privința salariului dumitale, să n-ai nicio grijă, o să... Dar ce faci, suni? Moș Dumitre, pălăria domnului Onică, te rog. Da. Bine, bine. O să mai vorbim noi, domnișoară. S-a întâmplat ceva, domnișoară Leni? Sunt protejată, Moș Dumitre. Vai, domnișoară. Și știi ce simt? Simt că-mi cresc ghiare, Moș Dumitre. Nici la voi. Tocmai azi n-a venit la consiliu și ne pune să alergăm după el. În fine, mulțumesc, domnișoară Leni. Ai dat peste Iacovache, no, domnișoară Leni? Eram încercat acasă, la toate societățile lui. Mai ține mult consiliul Leni. E azi o zăpăceală aici. E încă uluită luna de întorsătura cu acțiunile. Până la anterior la prânz tumba, de ieri dimineață hopa. Și încă ce hopa. Da. Și totuși, pricina scăderilor, zvonurile lansate de câteva ziare, n-a dispărut. Dimpotrivă, continuă și se întărește. Foarte curios, domnișoară Magda. Da, poate că n-a fost asta pricina. Să ia în naiba, nu pricep nimic. Domnișoară Leni. Lasă că răspund eu. Unul din funcționari vă rogă să aduceți aminte domnului Onică Vlașca că a amânat delegația, știți, cu salariile noastre, pentru astăzi și că se cam apropie ora. Îi amintesc, Moș Dumitre, imediat ce iese din consiliu. Sunt cam nervoși. Cred și eu, să n-aibă nicio grijă că nu-i uit. Îi anunț prin dumneata când să fie, da? Bine, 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 bine. Pe domnul Onică Vlașca cheamă la telefon consiliul. Bine, mă duc să-i spun. Alo? Da, societatea pe acțiuni Vlașca & Company. Doamna Matilda Gârbu, nu, n-a venit încă. Cine întreabă? Domnul Piroșca. Bine, dacă vine... Da, eu notez. Porția domnului Piroșca. Bună ziua. Tot nu s-a terminat consiliul? Nu, domnule director. Uite, dacă iese un singur moment, domnișoară Velescu, să-i dai... E ceva pentru domnul Onică Vlașca? Tocmai a venit aici, vorbește la telefon. Ah, da, bun. Ai ceva cu mine, Grigoriule? Numai o semnătură, domnule Vlașca. Domnișoară, ceri la telefon ziarul Răfuiala pe domnul Fluturică, dar nu de aici, de dincolo, din biroul meu. Și spune că l-aștept la unul fără un sfert. Mulțumesc, domnule Anica. Da, Grigoriu, în ce ți privește porția dumitale de acțiuni, să știi că nu te-am uitat. Să trăiți, vă mulțumesc. Bine, lasă asta. Ascultă, uite ce vreau să te întreb. Ah, da. Ce spun funcționarii, frate? Nimic. Totuși sunt proteste, dumneata, care ești mai aproape de ei.
Se înghite. Se mai înghite, domnule Ionică Vlașca. Pentru că, înțelege, în situația asta la bursă cursul e instabil, așa încât fii atent. Da. Țiu foarte mult ca funcționarii noștri să fie la înălțimea momentului. M-ai înțeles? Da. Bineînțeles, domnule Ionică Vlașca. Bineînțeles. Domnul Fluturică era în tipografie, domnule Ionică. I-am comunicat. Mulțumesc. Azi nu mai îmi scap tu mie, drăcoaico. Dar ce facem, domnule? Pe unde naiba umbli? Da, și ce vrei să caut aici? Emil, tu nu ești în toate mințile. Tocmai azi când am distribuit acțiunile pui. La ce distribuit? Da. Mersi. Nu te mai porni degeaba, că de pachetul tău de acțiuni nu s-a atins nimeni. Da? Dacă eu nu mai am acțiuni, n-am nici pui de acțiuni. Hai, hai la consiliu. Ce? Ce? Și ce calitate? În consiliu fără nicio acțiune? Și eu ce să ne vină? Ți-am spus eu să vin? Ascultă, George. Nu mă face că... De ce? De 4 zile nu fac altceva decât să te observ. Măi... Nu mă întrerupe! Cred că ți-am văzut limba de jocul. Nu l-am tot în mână, pentru că joci într-adevăr un joc foarte îndrăsneț, dar nu se poate să nu apară și desnodământul. Eu atât îți spun deocamdată că tu, cu mine, vei avea o explicație foarte serioasă. A, ești copil. Nu, nu, nu. Sunt un om care din 1916 lucrez cu tine și tu cu mine. Și cam știm noi ce ne poate pielea unul altuia, nu? Vi sau la revedere? La revedere! Domnule Ionică Vlașca! Viu acum! Sunteți rugați să... Viu, Dumnezeu, viu! Hai să-mi spui ceva, domnișoară. Nu, nu, nu. Credeam că poftiți și dumneavoastră. Un moment, domnișoară. Da. O întrebare. Ce mai fost în consiliu? S-au cooptat noi membrii sau... Asta e interesant. Mai aveți să mă întrebați ceva, domnule Emil? Nu, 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 mulțumesc, domnișoară. Pardon, Duduiță. Oh, Emil, aici erai. Te-am căutat cu telefonul și la mine. Pe la noi ai fost? Mai bine nu mă duceam. Știi ce e la voi în hol pe jos? Da. Cioburi. Eu de ce am plecat de acasă de la 7 dimineața? La 7 ca la 7. Dar când acum o oră au aflat că acțiunile sunt la 12.000, au început să spargă pe rând. Muții serviciul de ceai, mama o serviciul de cafea, muții să... Nebune, nebune. Hai să lăsăm asta, asculte bine. E ceva ce nu pricep. La bursă, cursul acțiunilor crește, deși criza continuă. Presa vorbește despre noi acțiuni petrolifere. Nu s-ar putea manevra ceva în direcția asta? Ne mai reface puțin, ia gândește-te. Nu știu, simt capul gol, Greta. Totuși, fă un efort. Nu ne putem lăsa așa. Vezi din cei care ar putea să intre în guvern, cu cine te ai mai bine? Sau să ne gândim puțin pe lângă cine aș putea eventual eu să mai dau o mână de ajutor. Să ia dracu. Să ia, să ia. Dar trebuie să mă gândesc și la mine. Care e situația mea de azi încolo? Știu și eu, Greta. Pentru că eu nu pot să rămân fără o situație. Și oricât am fi de supărați pe societatea pe acțiuni, nu putem să nu sărim pentru ea. Dacă tu nu mai ești ministru... Dacă George nici vorbă să mai fie cine știe câți ani de acum încolo, trebuie să văd eu ce pot să fac. Aș prefera să preiau tot Ministerul de Război, dacă e vorba de înzestrare. Cine crezi că poate să vie? Păi, oare că are șanse? Are clipici? Da. Poate Focosu? Dacă ar veni el, asta da. A, dar nu, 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 nu cred. Că e prea capabil și încurcă pe toți. Da, sau dacă m-aș întoarce la finanțe? Dar ce dragă nu e aici? Cine, mamă? Ce mai întreb, cine? Onică? E în consiliu. Aha, distribuie acțiunile pui, nu? Pui noștri, pui, nu? Dar de ce țipați la mine? Dar la cine vrei să țipăm? La pereți? La peleja? Nu vezi că mine să urlu? Că turbez, că am și amuțit de gând cu dezastrul ăsta. Avea dreptate. Cine spunea că marile dureri sunt multe? Merita lui una ca asta, dragă. Bonjour, bonjour, se trăiești, nene Filip. Ba, să mă ia dracu. Cum, George, e posibil? Nici măcar de pui, de acțiuni să n-avem parte. Lucrezi fără noi, cu ușile închise. Din ziare trebuie să aflăm, dragă, de consiliu, de redistribuirea acțiunilor pui. De tot ce se întâmplă în casa asta, care a fost a noastră, George. Dragile mele, dar liniștiți-vă, dragile.
acest. Da, și eu, cu acțiunile mele, cu puii mei de acțiuni, cum rămâne? Nene Filip, știi că nu-mi place să duc pe cineva cu vorba. Imposibil. Cum? Imposibil. Ce ți se cuvine pentru acțiunile pe care le mai, bine. Altfel însă... Ce vrei să spui? Ce vrea vrade să spui? Păi eu nu aveam decât cinci. Clar, generale, clar. Ce mai întreb? E clar. După cum vezi, s-au prăsit. Cum? Doar câțiva pui acolo? Mie care ți-am dat trei decorații cu spada? Cum și ție ți vine să arăți? Frumos, n-am ce zice. Vă să zic că eu, general Filip Iorescu Muscă, cu... Tot, știți foarte bine cât am făcut pentru voi. Generale. Și tocmai mie să-mi faceți la casa. Te-a apucat rog, generale, dar mă potolește-te, generale. Foarte mersi, Coana Matildo, foarte mersi. Domnule Ionică Vlașca, pot să anunți delegația de funcționari cu primiți? E una pe care ați fixat-o. Un moment, domnișoară, te sun eu imediat. Da. De ce te uiți iar la ceas, George? De ce? M-am uitat la ceas? Da. Ba, fără să vreau. Da, vă rog, lăsați-mă 10 minute. Vreau să primesc o delegație a funcționarilor. Ziceai că să mai vorbești cu noi. Da, pe urmă, da. Acum îmi se treceți puțin. Da, George! Mai vă rog! Ce să mai vorbim? Vă rog, dragi! Ce să mai vorbim? Acțiunile toți au dus. Adio, George! Hai, nene Filip, hai, lasă cum mai vedea noi. S-a anunț delegația? De ce ești așa de grăbită? Așteptăm de două zile, domnule Onică. Așteptăm? Natural, am același interes ca și ceilalți. Dar fii drăguță și ia loc, domnișoare Leni. De ce? Hai să vezi imediat de ce. Te rog. Uite, du-te, Leni, situația e următoarea. Pentru un timp oarecare nu se poate reveni asupra scăderii salariilor. Cum tocmai acum când acțiunile... Da, dă-mi voie să termin. Aici nu e vorba de o situație particulară, ci de una generală. Eu sunt primul care o regret și aș vrea ca o secretară să înțeleagă mai bine aceste lucruri. O secretară este și ea o funcționară. Da, sigur, natural. Însă e mai apropiată de noi. Mai apropiată de noi. Și credeți că asta o îndepărtează de colegii ei? Da. Vă rog să aveți răbdare. Nu vă mișcați de aici până nu vă chem eu. Am de rezolvat o chestiune foarte importantă. Dar accelerează, dragă, accelerează. Uite ce e, domnișoară Leni, hai să nu mai ne jucăm cu vorbele. Eu sunt un om de cifre și îmi place să fiu clar. Mi-ați mai spus asta, domnule Onică? Da. Dar alaltăieri n-am avut timp să fiu destul de clar. Acum nu mă mai cheamă la telefon nici Stevens, care nu era acasă, și nu mai vine nici Dumitru ca să-mi dea pălăria. Da, dar acum e alături familia, așa încât nu suntem singuri. Dar nu suntem singuri, suntem cu delegația. De ce râzi? Pentru că sunt o fire veselă, domnule Onică. Ascultă, Leni. Poftim? Pot să-ți spun, Leni? Nu încă, domnule Onică. De ce? Pentru un început, nu vi se pare că e prea repede? Păi da, începutul e întotdeauna ceva mai greu, dar hai să-l simplificăm. Fiți mai clar, domnule Onică. Sunteți un om de cifre. Vrei să stai? De ce nu? Fumezi? Până acum nu, dar am să o fac și pe asta. Mulțumesc. Dar de ce complicați începutul? Treceți direct la chestiune, nu? Prevăd că o să avem o convorbire foarte sentimentală. Dar nu vă supărați, toate la rândul lor. Întâi cifrele. Hai să vorbim serios. Da. Uite, eu îți jur că de când te-am văzut, te iubesc. Uită-te în ochii mei și răspunde-mi frumos. Vrei să fii iubita mea? Hai, spune, de ce taci? Nu pot să vă dau încă răspunsul. De ce? N-am stabilit condițiile. E bine, hai să le stabilim. Ți-am spus că în privința salariului tău să n-ai nicio grijă. Ce o să încasez pe stat e una, iar în plus, sub o formă discretă, de la mine, personal... Cât? Poftim, dublu. Dublu e plusul sau în total dublu? Poftim, plusul. Stai. Dar nu te grăbi. Vei avea
și 50 de acțiuni cu puii respectivi. Respectivi e vag. Câți? Câte 20 de acțiune. Aha, va să zic că o porție de 1000. Da, cred că pentru început e de ajuns, nu? Nu, nu încă. Dar ce mai vrei? Nu mai vreau să stau, să stau cu mama. Nu mai vrei să stai cu mama? Nu. Dar de ce? Pentru că în noua mea condiție socială, mama o să mă dea afară din casă. Da. Bine, o să-ți închiriez o garsonieră. Cum v-aș sta dumneavoastră să fiți prieten cu o chiriașă? Păi, vezi, o să mă ruinez, fetiță. Bine, fie. Acum, punct, nu? Punct și virgulă. Hai, spune și virgulă. De la slujbă la garsonieră și de la garsonieră la slujbă, eu cu ce mă duc? Bun, cu ce? Cu tramvaiul? Vrei și o mașină? Fără mașină proprie, cum o să fiu demnă de dragostea dumneavoastră? Da, ești teribilă, fetiță. Bine, bine, uite, uite, Leni, eu am deocamdată o garsoniera mea secretă. Promite-mi că vii la mine din seară la 10 și o să ai tot ce vrei. Blănuri, bijuterii, tot, tot. Adevărul e că îmi place. Îmi place, Leni. Leni, o să fii foarte fericită. Îmi promiți? La 10. Îmi promiți? Un moment, un moment. Vă promit că nu o să uit niciodată scena asta. O zi o să fii fericită, Leni. Îți jur. Și nici ziua asta. E o zi mare și pentru mine. Am învățat în sfârșit cum e lumea dumneavoastră. Lumea bancherilor, a industriașilor. Și am rămas iar pe drumuri. De ce vrei să spui? N-aveam decât două posibilități și am ales-o de la început pe ultima. Ar trebui să mă mir de un singur lucru, domnule Onică. Că n-ați priceput de la început că îmi jucam existența. Dar nu mă mir, pentru că sunt lucruri pe care nu le puteți pricepe. Dar eu vreau să te fac fericită! Și credeți, credeți poate că eu n-aș vrea să fiu fericită? Dar iată ce nu puteți și ce nu vreți să pricepeți. Că o ființă ca mine nu poate primi pe sub mână foloase de care ceilalți sunt lipsiți. Că nu poate fi fericită atunci când îi se oferă pe ascuns, poate într-o singură lună, salariile pe 2-3 ani a celor 60 de colegi ei. Iată, iată ce am aflat azi. Cât puteți să oferiți pentru plăcerile dumneavoastră și cât pentru acei care muncesc să vă rotunjească averea. Vă să zic că asta mi-ai fost. E bine, fetițo, numai să știi că mie îmi plac tigroaicele. Poate, poate în cușcă sau cu zgardă și botniță de aur. Dar ați întâlnit vreuna în libertate? Dar tu ce? Te crezi atât de liberă? Mai liberă decât vă închipuiți, domnule Onică, pentru că plătesc greu și eram hotărâtă să plătesc. Se vede că aveți viciul ăsta în familie și tatăl dumitale a plătit. Da. Da, dar l-aud și azi spunând: azi plătim noi, mâine vor plăti ei. Ce mă înspăimântă e că pot exista pe lume asemenea ticăloși, asemenea ispite. Zi tigroaică, care se rupă pe unii mai slabi de frații lor. Că printre miile de fete ale lumii mai sunt unele care pot să-și trădeze părinții și colegii. Ești mai frumoasă când te înfuri. Nu te atinge de mine, pentru că din clipa asta nu mai sunt funcționara dumitale. Lasă că te potolesc eu cu o sărutare. Numai odată, diavolițe. Nu mă ține, domnule George. Numai odată. Surpriză! Și mărind în brațele lui George! Eu am! Ce s-a întâmplat? Ana, valise toată pe George! Eu îți diavolița! Și cum te-ai apărat, mititelule? Lasă spiritele, Emil! Emil, te rog! Închipuie smuții, dragă, tocmai ieșise delegația, când mă pomenesc așa deodată că... Nene, Emil, l-am văzut eu cum se apăra, l-a și pălmuit, dragă! Da, sunt situații de-astea, muții, dragă, în care nu știi ce să... Ce nu știi, ce nu știi?
Se vede palma, mamă, soacră? Se vede urma palmei? Lasă, că dai cu pudră și rămâne obrazul curat, Luisa. Da, Emil, tu să faci bine, să nu mai fii ironică pe urmă... Ce? Că pe urmă ce? Am eu act de coșocul tău. A, nu mai spune, tu de-al meu sau eu de-al tău? Nu mă provoca! Muți! Ai lăsat telefonul deschis? Mă duc să văd ce e. Auzi, Emile, dar de ce ziceai că ai și tu act de coșocul, George? O, nu te mai amesteca și dumneata, nene Filip, te rog. Așa? Să nu mă amestec, vă să zic că să rămân fără arciuri și să-mi pun bonice la gură? Greta, Greta, fii bună și spune că am plecat. Nu mai vreau, vreau să pricep și eu ce șmecherie ați învârtit între voi ca să mă lăsați pe mine fără arciuri noi. Asta întreabă-l pe jos, nene Filip. Ascultă, Emil, Emil, tu dacă mai bagi intrigi... Ce? Să știi că... Dar ce-i dragă, ce intrigi bagă, Emil? Ce ai cu el? Dar nu faceți decât să-l înțepați pe George. Da, uite, știi ce? Mai bine fii atentă să nu ți-l înțepe, dar vine la cupidoană. Da, se fie tu, George, se poate. El care s-a apărat ca un leu să-l înghită tigroaica. Nu se rușine, mă, escrocule. Cum ai zis, ce? Escrocule. Escroc, eu? Nu vreau eu să dau drumul la gură, să răscolesc tot ce s-a întâmplat. Să știi că... Vrei să nu-mi dau eu drumul la gură. Eu pot să iau mai de mult, nu numai de acum de azi. Da, mai de mult, poate de acum 6 ani, când ai cumpărat pentru societatea noastră cele 30.000 de acțiuni ale Tamirea Brudion. Ce a fost cu ele? Minte! Le-a cumpărat! Le-a cumpărat! Nu le-a înregistrat, pentru că se urcau, înțelegeți? Și le-a oprit pentru el până au început să scadă și abia atunci le-a trecut societății. Și cine a pierdut? Acționarii. Adică voi! Dar de tine, de tine, de ce nu vorbești? Cât ai pierdut tu atunci? Eu am pierdut mai puțin pentru că te-am prins, banditule. Și ai împărțit cu ele ca să le despăgubești cinstitule. Niște frumoase lucruri auzit după 6 ani. Da? Păi să nu încep și eu să spun acum. Să nu te zgrop eu chestia aia cu alegerile alea și cu morții. Morții? Să știi că n-ai documente. Un simplu denunț la gazetă și... Dacă e vorba de denunț, ce zice domnule fost ministru dacă aș dezvălui ce comisioane personale ai luat pentru a susține tratativele Scodei? Tratative pentru care n-ai măcar scuza că le-ai sprijinit în folosul societății noastre pe acțiuni? A lucrat numai pentru el. Ia mai lăsați poveștile astea. Pardon, pardon, Greta. Eu înțeleg să te menajez pe tine, dar nu și pe el. Nu mă interesează dacă am împărțit comisionul cu săbiuța al tău și dacă ți-a picat și ție, că știu că ți-a picat, dar... Nu mă face, George, că spun tot și mă duc și la ziare. Dacă e vorba să fii murdar, eu sunt gata. Să știi că nu mă miră. Ai fost gata și zilele trecute când... Uiți cum ai răscumpărat pământurile țăranilor de lângă Dunăreni? Dar afacerea cu exportul de petrol, dar federala, dar tripoul clandestin de la Sovata? Tu vorbești de tripou? Da, mă, voalată! Să nu-ți permiți să faci pe fata mea damă voalată, că te îmbujorești pe partea elaltă. Foarte bine! Poți de cai de pe izlazurile comunale! Eu, doamna voalată! Ascultă, bine, să nu-ți fii hoț de cai! Să nu-ți fii hoț de cai! Când dumneata cu fetele dumitale a spus să taie pe ascuns berbecul lui Ghiță Lungu. Da, da, berbecul a stăiat pe motiv că ne-a călcat florile care fusese răscuturate de furtună. Ei, lasă că ai mâncat și tu din berbec, că l-a făcut pasturamă. Și când a venit bietul țăran să vă ceară de spăgubire, l-a dat pe mâna jandarmilor. Da, mă, la București? Așa a fost, așa a fost. Toate trei ați înfulecat berbecul. Noi? Mamă voală, de ce ești? Mamă, confuz. Eu nu sunt damă voală. Eu sunt copil din flori. Mătră bună. Lasă, Greta. Te așteptai recunoștință de la George. Dar ce vrei, mă rog, să mai insinuez, domnule? De ce te uiți iar la ceas? Îl vedeți cum fuge? Îl vedeți? Mai vedeți, mă rog, ce-a declanșat toată ziar, da? Răfuială, ediția specială. Poftim ziarul cu Ana Emile. Ia, citește-mi. S-a format guvernul.
Așa. Da? Așa. Nu, mi se face rău. Da. Spune. Hai zi, frate. Spune, dragă, spune. Fiți atenți. Hei. George, da. Onică, Vlașca. George, a intrat! George! Unde? Să văd! Să-mi iau repede! Auzi, generala! George, e minunat! Plec la patru! Dragul de el! El nu știe mititelul! George! Ce surpriză! George! Cred că acum m-am lămurit. Aha! George? În frac! Știai? George! Vă să zic că fracul era tot aici. Când depui jurământul? Acum la unu. Da, eu să uitam mititelul de el la ceas. Ce surpriză pentru tine, măi, Georgica. Nici eu n-am aflat decât acum o oră, când mi s-a telefonat de la palat. Da? Dar din Partidul Liberal, când te-ai mutat? Tot acum o oră? Da, ce-ai cu ele, Mile? După ce de la tine a început toată cearta. De la el? De la tine. Da, lasă, nu vă mai guturați, dragă, degeaba că tot ruinate suntem. Și acum, pentru că sunt în fine perfect lămurit, e poate interesant să aflați cum pe ruina noastră a ajuns iubitul meu cumnat de Vlașca ministru. Ruina noastră? Cum ruina? Mă rog, știa sau nu, George, că va fi totuși ministru? Știa, pentru că dacă nu manevra în culise și nu aștepta ceva... De ce și-a păstrat totuși fracul la birou timp de 4 zile? Așa e? Da? Ba, mai departe. Domnul a propus-o cu comisioanele respective unui guvern care nu s-a constituit decât în clipa în care George a împlinit toate condițiile pentru a face parte din el. Pentru a provoca scăderea acțiunilor, domnul George și l-a aruncat toate pe piață, vânzând cu o mână și răscumpărând cu cealaltă prin agenții lui. Priviți la capitanul de vapor care așteaptă să se nece ultimul. Și în timpul ăsta sute de acționari se ruinau. Acțiunile lor au trecut în posesia oamenilor care i-au păstrat locul pe lista noului guvern de coaliție. Da. Și care au fost cooptați și în Consiliul de Administrație al Societății pe Acțiuni. Iar domnului George o să-i crească depozitul în Elveția. Pentru că nu o să-mi pretinzi că nu ți-ai oprit lacătele. Taci. De ce nu spui lacăt la gură? Tu ai văzut cine e la comerț? Da, se face? S-a și făcut. Atenție, în regulă. E regulă. Ia, sună, dragă, voi vă certați aici să vă înțelegeți. Ne certăm ca să ne înțelegem. Când Emil spune că mi-am aruncat acțiunile pe piață și tot eu mi le-am răscumpărat, eu vă răspund că nu știe nimic. Nu știe nimic. N-am răscumpărat numai acțiunile mele. Le-am răscumpărat și pe ale voastre. Ce? Ca să nu le pierdeți. Bravo, George. Și vi le țin la dispoziție. Le veți recăpăta pe toate la cursul la care le-ați vândut. Să te pupe, mama sa. V-ați putut voi închipui că tocmai eu eram în stare să înstrăinez pachetul nostru de acțiuni, forța noastră, bogăția noastră. Excelență, prezent la datorie. Vi-l prezint pe directorul meu de cabinet. La bine, fluturică, ce-ai pus la cale? O mică surpriză, domnule ministru. Cei 60 de funcționari ai societății vor să vă prezinte cele mai calde felicitări. Unde e servieta, domnule Onică? Ce vrei să faci cu ea, fluturică? Așa, știți, s-o port. E în birou, Da, corect, mă duc. Și vezi că am și jobenul acolo. Dar ce fac Slănicianu și Grigoriu? Ție că funcționarii jos. Păi, până se adună și ei în corpore, până... Văd că la dactilografie nu mai e nimeni. Nimeni? Grigoriu? Da. Tu ce e cu funcționarii? Domnule ministru, nu vor să vie. Cum? Nu se mișcă unul. Grigoriu! Domnule ministru, sunt surprins. Cine s-ar fi putut aștepta la una ca asta? În 10 minute trebuie să fim la palat. Ți-ar surpriza, dracu. Lăsați că iese bine, vă spune fluturica. Veleasca și-a trântit demisia pe masă
și-a plecat. Scria acolo... Se respinge! Se respinge? Se respinge, îi respingi dimisia și-o dai afară. Și imediat ce plec, adunați pe toți funcționarii. Am și făcut lista. Vom proceda exemplar. 5 sunt capetele. Cum plecați, îi și concediez. Nu fi nătâng, mea! Nu fi nătâng! Nu simți că de data asta nu se înghite? Îi adunați și le comunicați că s-a revenit. Că domnul ministru George Vlașca va sta de vorbă cu ei. Ce spuneai că scria Leni Velescu în demisie? Că nu-și vinde conștiința, domnule ministru. Am trăsnit. Am trăsnit să mă înfrunte! Ați ascultat Pachetul cu acțiuni de Mircea Ștefănescu. Adaptare radiofonică de Mari Palas după piesa Onică Vlașca & Company. Distribuția a fost următoarea: Onică Vlașca, George Constantin; Iacovache, Ion Pavlescu; Matilda, Dorina Lazar; Leni, Mirela Gorea; Fluturică, Virgil Ogășanu; Ușierul, Valentin Uritescu; Generalul, Mitică Popescu; Dactilografa, Ruxandra Sireteanu.